Dragi copii, astăzi o să vă spun o poveste din Biblie despre Ioan Botezătorul. Haideți să aflăm împreună cine este el și ce a făcut. Pe vremea regelui Irod, trăia un preot pe nume Zaharia și femeia lui, Elisabeta. Amândoi erau în vârstă, dar nu aveau copii. Într-o zi, lui Zaharia i-a apărut un înger, care l-a anunțat că vor avea un copil pe care aveau să-l numească Ioan. El venea pe lume pentru a pregăti poporul lui Dumnezeu și avea să fie plin de Duhul Sfânt. După mai multe luni, Fecioara Maria, care era însărcinată cu Iisus, s-a dus în vizită la verișoara sa, Elisabeta, femeia lui Zaharia. Iar când Maria a salutat-o, pruncul din pântecul Elisabetei a săltat de bucurie. Elisabeta a binecuvântat-o atunci pe Fecioara Maria și pe fiul din pântecul ei și a simțit o mare bucurie știind că se îndeplineau vorbele îngerului. Pentru că Zaharia se îndoise de vorbele îngerului, gândindu-se că erau prea bătrân pentru a mai avea copii, a rămas mut drept pedeapsă. După ce s-a născut pruncul, au trebuit să-i pună un nume. Zaharia a scris pe o tăbliță: Ioan este numele lui. Și îndată i s-a deschis gura și și-a recăpătat graiul. Zaharia l-a binecuvântat pe Dumnezeu și fiind cuprins și el de Duhul Sfânt, a prorocit că fiul său, Ioan, va pregăti calea Domnului care venea să salveze poporul. Ioan crescu și începu să predice cuvântul lui Dumnezeu în împrejurimile râului Iordan. El anunța salvarea prin iertarea păcatelor. Poporul pocăit era botezat cu apa râului Iordan. De aceea oamenii îl numeau Ioan Botezătorul. Când preoții au aflat că Ioan boteza în Iordan, s-au dus să-l întrebe dacă el era Hristos, care avea să vină să salveze Israelul. Eu sunt vocea care anunță venirea Domnului. Eu vă botez cu apă, dar cel care vine este mai tare decât mine și vă va boteza cu Duhul Sfânt, a spus Ioan. În timp ce boteza, Ioan predica binele. Ce trebuie să facem? Îl întreba lumea. Cel care are două haine să dea celui ce nu are și cel care are bucate să facă asemenea. Însuși Iisus s-a dus la râul Iordan ca să fie botezat de Ioan. Eu ar trebui să fiu botezat de tine, iar tu vii la mine? I-a spus Ioan. De acum așa va fi. Astfel se va face tot ce este scris, i-a răspuns Iisus. Când Iisus a fost botezat, cerul s-a deschis și din el s-a coborât Duhul Sfânt în chip de porumbel. Apoi s-a auzit un glas care a spus: Acesta este fiul meu cel iubit și în el am binevoit. După ceva timp, Ioan a fost întemnițat pentru că l-a criticat pe regele Irod și i-a fost retezat capul. Ioan își dusese la bun sfârșit misiunea sa de a pregăti drumul lui Iisus Hristos.